Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii septembrie, perioada cuprinsă între 1 până pe 6 septembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. De asemenea, vreau să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici. Uite ce dornici de informații. Celor care sunteți aici și care mă susțineți de fiecare dată prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase și gesturilor voastre de apreciere, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez și vouă bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum nu mai avem nevoie de o singură carte, să vedem care este energia generală pentru dragii mei din RAC în săptămâna 1 până pe 6 septembrie. Azi lucrăm cu runele. Hai să vedem care este energia generală pentru dragii mei din RAC. Și avem cele două rune, avem pe Laguz și pe Perto. Ce ne spun aceste două rune, dragii mei dragi? Păi ne vorbesc în primul și în primul rând de intuiție, de emoție, de adaptare, de sensibilitate și, desigur, de subconștient. Se pare că voi vă urmați intuiția într-o anumită situație. E o perioadă în care emoțiile voastre sunt mult mai puternice. Adaptarea la o situație care schimbă foarte mult mersul lucrurilor. Îmi cer scuze pentru bâlbâială. Pe de altă parte, există de asemenea pentru alții situații în care simțiți voi așa că nu puteți controla chiar totul. Poate că descoperiți unele sentimente, nu știu, pe care le-ați ținut ascunse sau nu le-ați arătat. Poate că apare o conexiune emoțională foarte puternică. De asemenea, putem vorbi de nevoia voastră de a vă retrage puțin pentru a vă liniști, pentru a vă asculta sufletul, pentru a vă asculta vocea voastră interioară. Sau pur și simplu avem o situație în care poate că este mai bine ca voi să vă adaptați și să lăsați lucrurile să se dezvolte natural, firesc, decât să încercați oarecum să controlați fiecare pas, fiecare gest. Perto, la rândul său, vine și el cu acest necunoscut, acest mister, aceste lucruri nespuse și ascunse, da? Sunt șanse foarte mari, tocmai pentru că stați un pic mai mult în această stare de a se așeza lucrurile. Asta vă va ajuta să descoperiți informații interesante. Poate că la un moment dat aflarea unui secret, o informație care iese la iveală pe neașteptate, vă poate aduce niște răspunsuri. Putem vorbi de asemenea și de situația al cărui rezultat voi să nu-l puteți anticipa și să vă ia așa un pic pe nepregătite. Apare o șansă pur și simplu, parcă din întâmplare, poate apărea și un eveniment surpriză, puteți descoperi, așa cum am mai spus, lucruri ascunse sau situații în care voi va trebui să așteptați un pic, pentru că lucrurile se vor dezvălui. Sau mai putem vorbi de asemenea de un rezultat pe care nu-l cunoașteți și încă nu-l cunoașteți, dar el se va clarifica pe parcurs. O energie pe cât de tumultoasă, pe atât de interesantă. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în săptămâna 1-6 septembrie, atât la nivel general,
cât și profesional, financiar sau sentimental. Așa cum mulți dintre voi cu siguranță și-au dat seama, am cerut cărților și partea generală. De ce? Fac această explicație pentru cei care poate nu sunt interesați să urmărească celelalte zodii, o voi face la fiecare zodie din acest nou set de lecturi, pentru că sunt persoane, sunt oameni, unii dintre voi care nu mai sunteți în câmpul muncii și nu vă mai interesează munca sau poate din diferiți factori nu vă mai interesează prea tare nici partea sentimentală și atunci am considerat că așa e fair play, așa e drept, așa e corect să spunem la modul general, da? E pentru toată lumea, nu doar pentru cei care nu interesează, da? Dar în mod special îi poate ajuta și pe cei care nu au din N motive un anume interes nici pe muncă și nici pe partea sentimentală. Da? Eu încerc să împac pe toată lumea. Haideți să vedem ce avem aici. Avem un 2 de cupe, un 3 de monede, avem arcanul major Luna, zodia Pești, o altă zodie de apă la fel ca și voi, și un 8 de monede. Din punct de vedere al aspectului așa general pentru această săptămână, avem aici o colaborare, o conexiune frumoasă, o înțelegere. Doiul de cupe îmi vorbește de energia asta a conexiunii, a reciprocității, da? A unei întâlniri, a unei apropieri, a acelui sentiment că cumva lucrurile sunt împărtășite în mod egal. Acum, că poate să fie o întâlnire importantă, că poate să fie, cum am mai spus, o relație, că poate să fie o împăcare, un acord, un parteneriat, o colaborare între voi și o altă persoană sau chiar o persoană care vine cu intenții bune vis-a-vis de voi și de aici apare această conexiune între două energii care ori se plac, ori se înțeleg, ori își răspund reciproc. Cert este că e o energie deloc rea, dacă mă întrebați pe mine. În altă ordine de idei, avem un 3 de monede, un 3 de monede care îmi vorbește de această muncă în echipă, de asemenea de colaborare, de construire a ceva concret, de o idee pe care voi o aveți și vreți să o puneți în practică, doar că nu depinde doar de voi, așa cum bine am văzut și cu energia generală, nu depinde doar de voi, depinde posibil și de alte energii, de alți factori. Luna ne vorbește în cazul acesta de foarte multă intuiție de care va trebui să faceți uz și să vă ascultați acea voce interioară care vă spune sau încearcă să vă avertizeze într-un fel sau altul. În acest context general aș spune că e o situație adevărat neclară, așa cum bine am văzut, e un secret, e o informație care încă nu a ieșit la iveală. Poate să fie asta să vă dea oarece teamă, să vă facă să fiți mai bănuitori așa, sau pur și simplu să gândiți că e o persoană care nu spune tot ceea ce gândește, poate să fiți voi sau să fie altcineva. Mai ales cei care aveți ascendent, poate pe pești, e posibil să fiți voi. Dar e cineva care nu spune tot ceea ce gândește, de asemenea prestați un pic de atenție mai mare la vise, la intuiția voastră, la lucrurile alea pe care voi le simțiți, chiar dacă nu există încă anumite dovezi sau nu sunt palpabile, dar voi cumva le simțiți. Sunt lucruri într-adevăr destul de neclare, emoții puternice de asemenea, așa cum există și temeri și îndoieli care vă pot face pe voi parcă să nu mai știți ce este real și ce este doar în imaginația voastră. Avem un 8 de monede care îmi vorbește de o energie de muncă atentă, de atenție la detalii. Asta vă face pe voi în această săptămână să fiți mult mai detaliști în ceea ce privește nu doar munca, ci și toate acțiunile voastre așa în general. Plus de asta ne vorbește și de o activitate repetitivă, ceva care faceți în mod constant și care, eu aș mai spune că
e posibil ca această acțiune repetitivă să o faceți pentru a rezolva ceva cât mai bine. Aici am putea vorbi de, nu știu, poate să fie un curs, da? Sau poate voi vreți să vă perfecționați o anumită abilitate pe care deja o aveți. Da? Voi încercați să deveniți foarte buni într-un anumit domeniu, o anumită situație, dar nu oricum, făcând lucruri practice. Acum, haideți să vedem pe partea muncii, da? Și să clarificăm cărțile. Clarificăm, te rog, doiul de cupe pentru dragii mei din RAC, săptămâna 1, 6 septembrie. Aici putem avea în sfârșit o înțelegere, un interviu la care voi cădeți tare bine, așa faceți o impresie foarte bună. Haideți să vedem și la bani. Hai să vedem și la lună, clarificăm luna, te rog. Haideți să vedem și 8-ul de monede, clarificăm 8-ul de monede, te rog. Hai așa. Bun. Și surpriza săptămânii, să vedem. Surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem ce avem aici. Pe partea muncii, după cum bine am spus, avem acest doi de cupe care ne poate vorbi orică de un interviu, orică de o colaborare, poate chiar și o înțelegere. Apare o ofertă, apare o colaborare avantajoasă atât pentru voi cât și pentru celălalt. E o impresie bună pe care voi o faceți, cum am mai spus, într-un dialog, într-o comunicare sau într-un interviu. De unde provine? Păi ce să vezi, voi ați fost cam necăjiți pe partea asta profesională, cel puțin mie asta îmi spun cărțile, ați avut parte de o dezamăgire destul de dură pentru voi, dar cumva lăsați aceste lucruri în urmă și vă îndreptați către ceva nou. Nu este întâmplător că acest 5 de monede e urmat la rândul său de un 3 de spade și ulterior de acest 8 de cupe. 5 de monede îmi spune că ați trecut printr-o perioadă destul de dificilă, da? Dar ați căutat o soluție, nu v-ați oprit, poate chiar ați cerut și un sprijin, un ajutor, un sfat și eu spune că indiferent cât v-a fost de greu, totuși ați reușit poate să găsiți un loc de muncă după o perioadă în care nu ați avut un serviciu, nu ați avut unde să lucrați. Treiul de spade îmi spune că totuși asta nu înseamnă că ați trecut foarte ușor peste această situație. Chiar aș spune că pe lângă faptul că a apărut această dezamăgire, totuși pe voi, pe planul ăsta al muncii, ați văzut mai clar ce nu mai funcționează. Ați acceptat că asta e jobul respectiv, proiectul respectiv trebuie încheiat și în felul ăsta să vă puteți desprinde de acel mediu profesional unde voi ați simțit că vi se face rău sau că v-a dezamăgit profund. Asta va determina practic să căutați ceva mai bun sau să învățați pur și simplu din această experiență nu tocmai plăcută. 8-ul de cupe îmi confirmă că ați lăsat această perioadă în urmă și eu aș zice că ați plecat poate dintr-un job în care nu vă mai regăsați sau ați căutat o activitate care să vă aducă mai multă satisfacție sau pur și simplu ați renunțat la un proiect care nu mai avea sens pentru voi și ați schimbat cumva macazul, care v-a adus la această colaborare sau la acest interviu, unde eu văd că veți face o impresie tare bună și sunt șanse chiar foarte mari să și vă iasă. Treiul de monede pe partea banilor, avem aici un soare, zodia leu,
îmi spune că a existat o mică îmbunătățire financiară, ori că ați primit voi niște bani, ori că ați primit o veste bună legată de bani, cert este că asta v-a permis vouă ceva anume, ceva ce voi v-ați dorit și vă simțiți așa un pic mai sigur pe voi din punctul ăsta de vedere financiar, lucru care duce la acest la acest trei de monede. Un trei de monede care vorbește de bani câștigați printr-o meserie sau printr-o abilitate pe care voi o aveți. Cert este că este ceva bine făcut. Tare mult aș vrea eu să spun, nu știu dacă e vorba de o echipă sau de niște bani la comun, o împărțeală. Da? E într-adevăr o veste bună legată de bani sau poate chiar o sumă de bani, dar ea va trebui să fie împărțită în mod egal, în mod echitativ. Sau, din contră, banii să fie venit în urma unei colaborări foarte bune pe care voi ați avut-o și asta chiar poate să vă ajute, nu știu, unii dintre voi să investiți pe viitor în voi, în a învăța ceva nou în felul acesta, să vă îmbunătățiți și mai mult partea asta financiară. În relație avem Luna, cum am mai spus, zodia Pești și avem de unde provine, de la un 6 de bâte. Dragii mei, este foarte interesant pentru că pe câtă ceață aduce Luna, așa vine și 6 de bâte și spune, domne, da, în mod normal voi ați avut o problemă cu ceva timp în urmă, peste care ați trecut așa, destul de bine peste această problemă. Nu știu dacă unul dintre voi a primit o reușită pe care celălalt poate că aparent a susținut-o, totuși ea e cea care îmi dă mie cu virgulă. De ce? Pentru că în mod normal 6-le ăsta de bâte pe relație ar trebui să nu spună, domne, relația e susținută de către ceilalți. Într-adevăr, un succes aici a avut loc, un motiv de bucurie până la urmă, poate chiar o veste bună, de ce nu, până la urmă, care să vă bucure pe amândoi. Poate că a existat, totuși e ceva care nu vă dă cu virgulă, ca să zic așa. Pentru că Luna în această situație îmi spune că legătura dintre voi, ori avem două variante mari și late, ori e bazată foarte mult pe partea asta intuitivă, în care simțiți amândoi că există ceva profund între voi. Sau unul dintre voi simte că trebuie să aibă un picuț mai multă răbdare până când se clarifică cu adevărat niște lucruri. Sau unul dintre voi ține în interiorul său niște sentimente pe care nu le spune, dar asta va atrage atenția. Acum, depinde de voi ce veți face și ce măsuri veți lua. Da? Dar toată aceasta e ca și cum poate voi stați așa și vă gândiți, dar oare ce simte? Apar niște bănuieli, apare un soi de neîncredere, unul dintre voi, cum am mai spus, ascunde ceva și lucrul ăsta aduce o teamă, aduce o frică și poate vă face scenarii sau pur și simplu parcă nu mai știți dacă voi ceea ce simțiți este intuiție sau doar pur și simplu o teamă pasageră. Este probabil că unul dintre voi ori atrage atenția foarte mult asupra sa și asta vă cam dă de gândit, ori cineva a început să prezinte un interes vis-a-vis de partenerii voștri și lucrul ăsta îți atrage atenția. Sau poate intenționat o face de a atrage atenția. Eu nu vreau să bag bățul prin gard. Eu vă spun ceea ce cărțile îmi spun. Voi adaptați și sunteți desigur liberi să faceți ce considerați de cuvință. Pe partea asta a celor singurei, aici avem un 8 de monede. Aș spune că vă concentrați foarte mult în această perioadă pe propria voastră dezvoltare.
știu dacă ați cunoscut pe cineva prin intermediul muncii, al unui curs, al unei activități practice, sau a apărut așa la orizont cineva serios, cineva muncitor, sau pur și simplu, nu știu, voi vă concentrați mult mai mult pe muncă și nu mai vă faceți timp și pentru iubire, nici pentru relații. De ce? Pentru că v-ați hotărât, domne, vreau să-mi construiesc eu o stabilitate a mea, să am tot ce îmi trebuie. Lucru de alminteri foarte bun, doar că știți cum e, timpul trece. De unde a plecat toată această energie? De la un 7 de cupe, un 6 de cupe, un 5 de spade, 6 de monede. Dragilor, se pare că voi, cu ceva timp în urmă, ați făcut o alegere vis-a-vis de un personaj din trecutul îndepărtat, dar cu care poate mereu aveați ceva de împărțit. Mereu intrați în contradicție, stai că eu am dreptate, stai nu domne că argumentul meu e mai bun decât al tău. Exista așa niște certuri care parcă nu duceau nicăieri, pentru că poate și voi aveați tendința, nu e corect ce spui tu și celălalt la fel și adevărul până la urmă poate că era chiar la mijloc. De ce spun acest lucru? Pentru că avem 6 ăsta de monede aici care e ușor karmic și care îmi vorbește de echilibru. În această situație aș spune că voi cei singuri posibil să fie apărut, așa cum am mai spus, în viața voastră o energie dispusă să ofere atenție, că sunteți voi, că e o altă persoană, aici voi decideți. Cert este că ori ați primit o invitație, ori ați văzut un gest frumos la cineva, ori v-ați întâlnit cu o persoană foarte generoasă și lucrul ăsta să vă fi dat un pic de gândit. E cineva pe care poate voi l-ați ajutat la un moment dat și, nu știu, lucrul ăsta să fi fost, să zicem, un atu, pentru că chiar sunt șanse să vă apropiați mult mai mult de această energie. Iar asul de monede îmi spune că e cineva, să știți, cu intenții serioase, practice. Acum, că puteți începe o relație care să devină stabile sau sunt șansa să puteți începe o relație, da. De ce? Pentru că cineva clar face un pas concret, adică nu face decât promisiuni. Dar acum, cu 10 de bâte, în cazul acesta eu aș spune că nu neapărat că doar, dar există șansa ca voi să lăsați în urmă, să încheiați în sfârșit o perioadă destul de grea și să vă apropiați așa, cu pași încet, dar siguri, către un nou început în dragoste. Așa că sunteți lăsați în urmă lucruri care v-au împiedicat să aveți o relație și vă dați seama că până la urmă trebuie să vă faceți loc, nu? Și pentru viața personală. Și mai ales dacă mulți dintre voi ați fost mai mult ocupați cu partea asta de muncă și nu v-ați mai ocupat și de partea asta emoțională, sentimentală a vieții. Avem un as de bâte pe surpriza săptămânii adus de către nebun, un nou început care pe voi să știți că chiar vă va pune la acțiune, vă va pune la treabă, indiferent pe ce aspect al vieții vorbim. Avem nebunul, este o energie de nou început, este un pas făcut înainte, fără să știi foarte tare ce va urma, dar este acel curaj nebunesc, acea dorință de a merge înainte. Că e curaj, că e poate și un pic de grabă sau o lipsă de experiențe, dar pentru voi asta îmi arată o situație în care te decizi pur și simplu, domne, asta e, mi-asum și un risc, dar vreau să acționez, vreau să fac ceva pentru viața mea. Poate să fie o veste care pe voi să vă motiveze atât de tare încât să luați inițiativă, poate să fie o atracție puternică, chimie foarte puternică cu cineva sau acel moment în care voi
decideți, nu mai stau să bat pasul pe loc, am eu curaj, fac eu primul pas. E un început foarte plin de energie, foarte plin de entuziasm care vine în viața voastră. Și acum, haideți să vedem și care este mesajul înțelept al zânelor pentru voi, dragilor din Rac, în această primă săptămână. Cer scuze pentru întrerupere, dar așa se întâmplă. Când ai copii, când ai nepoți, începi școala, toată lumea te caută. Haideți să vedem acum, deci, care este mesajul pentru voi pentru această primă săptămână de septembrie. Ia să vedem. Ia uite ce mesaj avem aici. Praf de stele. Avem numărul 35, 35 sau 8, care este, probabil va fi important pentru unii dintre voi în această săptămână. E vorba de premoniție, de comunicare, de asta așa mai subtilă, intuitivă, de începuturi și de sfârșituri. Așa că, dragilor, așa cum bine am văzut, aveți grijă la ce visați, ce vă spune subconștientul, intuiția voastră, sufletul vostru, instinctul vostru. Așa că, dragilor, fiți atenți la ceea ce voi simțiți, la ce semnale apar în jurul vostru, pentru că uneori înainte ca un lucru să se întâmple, ori îl simțim așa, fără să ne putem explica de ce. Dar pentru voi chiar se poate încheia o etapă, poate începe una nouă, iar ceea ce apare acum poate fi mai important decât pare la prima vedere. Așa că aveți încredere în intuiția voastră și nu ignorați mesajele, semnalele pe care voi le veți primi. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare.